Într-un moment ești tânăr și vesel și în următorul moment te trezești că amenajezi apartamentul cu femeia cu care te-ai certat câteva luni înainte la Dedeman. Bună ziua, scuze, am dorit să ne amenajăm living-ul și întrebăm dacă aveți cumva un sfat. Vă arăt ceva de la set. Se pare că data trecută a ieșit totul bine. A ieșit minunat. Haideți să vedem ce surpriză ne așteaptă. Hai. Riflajele se potrivesc în orice încăpere a casei. Wow, ce idee minunată! Da. Ar da un aer modern livingului nostru. Da. Trebuie doar să alegem culoarea. Uite, asta gri mie îmi plac. Serios? Da. Nu, o culoare mai naturală. E mult mai potrivită. Uite, ar deschide spațiu, nu? Nu? Uite. Hai, te rog. Te rog. Zici? Da, o culoare naturală. Oh, da. Mulțumesc. Ce situație cunoscută. Așa s-a întâmplat că mama ta a câștigat și argumentul și inima mea deopotrivă. De aia se pare că îmi plac provocările. Ce bou!